Bojan Grubisic, care recuperează un balon, mingea ajunge la Stoiakovic, coordonatorul nostru de joc, ajunge undeva în partea dreaptă, stop, este scoasă mingea la Zoran, care de la distanță aruncă și coș! Încă un punct în plus pentru formația prahoveană, foarte bun jocul din nou de la mare distanță și coș! Jones, acesta a transformat, pătrundere și coș, rândul său încă 2 puncte pentru formația vizitatoare, 20-17, 3 puncte avantaj pentru Asesoft în acest moment. Mingea ajunge la Corneanu pe partea dreaptă, acum de la semi-distanță, extrem de civilizat pe toată durata partidei. Iată ce frumos se descurcă acolo și coș! Coș înscris de Stoiakovic, care reușește excelent să se descurce. Balonul trimis de prahoveni, însă ce fază frumoasă, schimbare de direcție a lui Burlacu și mingea cât pe ce să intre, din nou de la distanță și coș de 3 de la distanță. V-am avertizat, un duel al lui Jones și Milovic pentru echipa noastră. Le-am mai spus cu alte ocazii, lunetiști. Zoran Milovic. Aștept din ce în ce o creștere în jocul lui Grubisic din acest moment, pentru că bivolarul în criză de spațiu, Daniel a reușit să trimită mingea precis la Stoiakovic. Iată, acolo reușește să înscrie. Iată posibilitate de contraatac și 2 contra 1, se duce acolo bine și înscrie încă o dată. Să vedem, cum spuneam la un moment dat, câte performanțe ori fi făcut alți oameni pe aici prin orașul nostru și care să poată să spună în continuare: domne, de aici încolo vă spunem noi cum se face performanță. 41 în acest moment, Stoiakovic, iată o pasă bună, Bojan aruncă și înscrie foarte frumos. Stoiakovic reia atacul pentru echipa noastră. Stoiakovic scoate mingea foarte. El a greșit sub panou și a speculat rapid. Coș și fault. Coș și fault. Sunt 2 puncte plus aruncare suplimentară prahovenilor. Același Boșco Stoiakovic, vă spuneam, un excelent dribleur. Dar iată și un bun finalizat și a celorlalte orașe din România. Iată un fault antisportiv. Țineți minte, dragi telespectatori, că o va face cu tot riscul din lume, pentru că eu am un singur cel în viață: să creez. Iată un coș înscris de Jones, 74-69 pentru echipa prahoveană. Conduc aceștia cu 5 puncte. Iată-l pe Milovic. Acum este Stoiakovic, scoate mingea din nou la Rei, aruncă de la distanță, coș de 3 puncte.